Salutare și bine m-am găsit la un nou live. De data asta avem Gold Mining Simulator. Și o să ne apucăm de treabă. Avem multă muncă pentru a face și noi acolo frumușel. Frumușel. Trebuie să facem bănuți și să spărăm aur suficient pentru Tier 4. De când tot ne chinim cu Tier 4, na, o să tot fie. Dar până la urmă poate reușim. Așa, hai să vă dau aici imaginii. Și să îi dăm drumul. Bun. E un pic dacă am încet, dacă stau să mă gândesc, dar las că mai bine, cred că e mai bine așa, nu știu cât de tare. Să audie asta, puteți să spuneți voi, cum să audie nebunia asta când o să fie pornită, dacă se aude prea tare. Dacă o auziți ok, nu știu, spuneți dacă vreți să-l dau mai tare un pic, eu am zis să nu vă spar la urechi. Salut, Robert! Problema mea e că eu nu prea mai am apă la râu acolo, că s-a secat și merg pe ce e acolo sus. Asta mi-e un pic teamă că să rămân fără apă, dar sperăm că nu. Mere cam greu, mai ales că nu prea am mai avut timp să joc offline. Și ziceam că eu o să joc tot offline un pic, să mai fac câte ceva, dar la mai teamă să fac un live, dacă tot joc eu. Cine vrea să uite, să uită, vei vede ce s-a mai întâmplat. Cine nu... Aia e. Merge cam greu treaba că spăl eu aur la viteza mea puternică, mai ales cu excavatorul ăsta, că pot să fac treaba rapid, dar mă parcă tot nu e suficient de rapid, că nu iau așa de mult, adică mai mult de 1600, 1500, 1600 nu fac, adică 1500, 1600 de grame, kilogram jumate, cam așa. Și până strâng eu 1.000.000 și ceva să mă apuc să îmi fac Tier 4 durează. Plus că pe undeva aș vrea să fac vreo 300. Poate să închiriez și o altă parcelă, dar nu sunt sigur, încă nehotărât. Aș vrea cumva mai întâi să o cumpăr pe asta, dacă ar fi. Că măcar după aia nu mai plătesc nimic la ea. Și să fiu cu mai multe iteme. Vreau un Frankenstein din ăla. Să pun cu excavatorul pe bandă direct. Atunci cred că merge și mai rapid treaba. Nu mai e vorba de mașinuță de... Atunci e altă treabă. Ia. Ia să... Mă, cred că îl dau un pic mai tare totuși. Dacă e prea încet. Nu știu. Eu l-aș da la 70, dar cred că mai bine ar fi să dau undeva la un 35. Să testăm. La mașinile astea nu s-aude motorul. Deși, băi, se pare prea încet. Dar dacă mă duc și mă apropii de stația aia, ne sparge la urechi, dacă e dat un pic mai tare. Dacă am văzut mesajul legat de turnul de apă. Nu știu, acum mi era mesaj că n-am fost atent. Notificare sau ce? Mă uit și la cea, dacă a apărut notificare acolo că nu mai am apă. Hai să verific. Măcar să nu mai pun. Ba da, mai am apă. Hai că am bine. Păi da, dar mi-am dat și o seama, tata, atunci. Mi-am dat și o seama pe live. Poate nu te-ai uitat la tot live-ul, dar pe finalul live-ului mi-am dat seama că pot să-l pun... Bine, eu așa am crezut de la început că pot să-l pun fără pompă, că așa mi s-a părut logic, dar eu tot îl folosesc cu pompă. Deci spun și de ce îl folosesc cu pompă, pentru că el îmi bagă altfel mai mult decât am nevoie să golește foarte rapid. Nu știu, eu asta am observat. Așa mai bine îl folosesc cu pompă. Mai ales dacă n-am nevoie așa de multă apă într-o dată. Văd că merge mai bine. Adică l-am folosit fără pompă și mi-au dispărut imediat aproape toată apa. Așa că
oarecum nu știu cât de bine e. Da, am furtuni acolo, am luat o pompă electrică, pe aia nu știu dacă am luat-o pe live, nu mai țin minte. Uite că am mai luat o pompă electrică și pe aia o folosesc să-l umplu în momentul în care am acolo apă la râu. Iar pe aia cu combustibil o folosesc și să meargă stația. În cazul în care nu mai am apă de la râu, o trec pe ăsta, zic, pe turnul de apă. Și merge treaba, merge bine, văd. Dacă mănânc undeva la 15-20 de mii de litri, la o de asta full și ea merge continuu în timpul ăsta. Adică, uite, acum stația merge, funcționează, chiar dacă poate nu mai are pământ. Bine, mă mișc și repede cu excavatorul ăsta, că pun câteva cupe, s-a umplut mașina și mă duc și o duc. Dacă ar fi fost să fiu cu celălalt, la mai mult. E cea mai greu treaba acum. Dar până facem noi ceva, bănuțul mai durează. Bine, special nu mi-e chiar așa de bănuț, cât îmi e de magnetita vieții, că asta vreau să fac mai mult. Uite, avem locul pen. Ca să fac și upgrade-urile alea, că așa, dacă voiam să fac doar bănuți, puteam să mai folosesc mașina aia de drill. Sau să fac vreo 300.000 să închiriez terenul următor și tot la fel să dau cu drill-ul și probabil tot așa aș fi făcut o grămadă de bănuți. Metode de bănuți sunt multe. De a face bănuți rapid. Dar magnetite nu prea poți să faci rapid decât dacă speli. Și asta m-ar ajuta să fac și eu. Uite, măcar să fac când fac lingou de la taur, să-l fac mai mare. Una e să fac de 500, una e să fac 2 kg. Să-mi ia mai puțin, să nu mai ia 10% din aur. Deci toate astea încerc să fac. Asta spăl cât mai mult aur. Sau spăl pământ, că spălam aurul. Așa. Și aici aș vrea să încep cumva să ajung cu totul la cap. Să fac o hău din ăsta mare aici. Până jos la bedrock. Și să merg cu el până aici în partea asta la excavator. E o dungă așa. Și după aia decât să cicu cu mașina pe aici. Poate pot să pun cu wheel-loader ăla sau cu un bulldozer direct. Că-mi iau o bandă de aia cu Frankenstein în ăla, așa se numește. Și să pun direct după bandă. Da, o să meargă repede rupă. Bine, cred că trebuie să trec la Tire 4 să pun de rocker-ul ăla, că nu știu dacă îmi face față shaker-ul ăsta la bandă. Trebuie că de-abia face el față să spele cât duc eu o mașină. Iar în momentul ăsta cu mașina și cu excavatorul ăsta, cât timp spăl, ne trebuie să dau vreo 4 mașini. Cât timp spăl, nu opresc deloc stația. Când eram cu excavatorul celălalt, opream stația, că am luat mai mult să fac ăsta, să umplu mașina. Dar acum nu opresc deloc, că merg aproape, nu știu, depinde acum cum mă mișc eu. Dar dacă mă mișc repejor, merg cam 1 la 1 cu stația, adică ea abia apucă să spele ce îi aduc eu. Așa. Ducem și pe asta. Să vedem dacă mai avem nevoie. Cred că mai trebuie una totuși. Chit că nu o băgăm pe toată, a rămâne acolo. Pentru tura viitoare. Cât avem? În 174, da, deci asta și ar mai veni. Asta ar face 20%. Avem undeva la 94, ne-ar mai trebui un pic dintr-o mașină, aproape jumătate de mașină. Nici o jumătate de mașină mai trebuie. În cât aș merge
pe strângere de bani și schimbare de teren și mutare. Pălătorie de pământ. Păi mă, tată, ca să iau un alt teren, să-l închiriez, eu rămân și cu ăsta închiriat, oarecum, dacă înțelegi ce zic. Sau să mut toate lucrurile de aici pe un alt teren și după aia să-l dau pe ăsta înapoi. Nu știu, adică eu aș vedea să cumpăr pe ăsta mai întâi. Eu să fac undeva la, cred că vreo 900 de mii, parcă 600 de mii ar fi ăsta, 6-700, parcă pe acolo undeva. Să-l cumpăr pe ăsta complet, să fie al meu, parcela. Apoi să-i dau 300 de mii și să închiriez următorul. Asta vreau și eu să fac, dar până nu cumpăr pe ăsta, nu prea vreau. Nu vreau să am două terenuri închiriate. Că am văzut că nu plătesc nimic pe terenul ăsta, că scrie 0 acolo, dar aur tot îmi ia. Pe fiecare zi eu tot pierd niște aur și nu-mi place. Că ușor, ușor o să pierd în ce mai mult. De exemplu, am avut undeva la 300 de grame de aur și vreo 20.000 bănuți când s-a sfârșit noaptea asta. Noaptea trecută, cum ar veni. Și vezi și tu cu cât a rămas. Aur nu mai aveam deloc. Am făcut acum de nuggeturi. Aia 600. Și bani pe minus 2000. Deci, în cauza că n-am avut suficient aur, cel mai probabil, că tu dai acolo un rend de aur după teren. Probabil că n-am avut suficient aur și mi-am mai luat în bănuți. Dacă n-am avut nici bănuți suficient, am pe minus. Nici de-aia că am vreau să cumpăr. Și eu nu prea merg numai pe extindere. Nu este pe terenul ăsta, care dacă închiriezi... Na. Eu știu ce-ți zici. Și asta am zis și eu mai devreme. Dacă aș vrea să fac bani direct, aș face 300 de mii și m-aș duce drept pe alt teren. Sau poate, nu știu, 700 și așa mai departe. Și m-aș duce drept pe un teren mult, mult mai bogat. Dar eu după aia, dacă ajung cu bani pe minus, să zicem, nu știu, într-o prostie, a trecut timpul, ai făcut o dandana. De unde mai fac eu rost de bani după aia? O să mai poți. Eu de-aia merg acoperit. Încerc să merg acoperit. N-are cum să fie 1.000.000 să-l cumperi următorul teren. E imposibil. 1.000.000 n-are cum să fie. Pentru că pe mine m-a costat acum 700-600 ăsta să-l cumpăr. Și ăsta e primul. Dar nu știu, că tu joci foarte mult de ce am observat eu, că de ce mi-ai spus tu așa, de ce am văzut și eu când am făcut acele tutoriale și ce am mai jucat eu până acum. Eu văd că tu joci foarte mult cu timpul pe mic, gen pe 1, pe 2, eu nu știu cât ce timp joci tu. Tu de-aia faci lucrurile foarte rapid, că tu practic într-un sezon de iarnă, dacă ai mers cu timpul pe 1, păi, na, automat că ajungi repede la următoarea zonă și la următoarea zonă. Dar dacă ai jucat cum joc eu pe el pe normal, nu știu cât o fi el dat. Mai știu cât e normalul. Ar mai fi același lucru. Că trece ziua și trebuie să plătești. Așa, hai să ne dăm în ăsta, că nu știu dacă l-am oprit. Hai mă, tată, mai dăm o dată. L-am oprit? L-am oprit. Bun, hai să ne dăm înapoi. Trebuie să oprim și stația asta la un moment dat. Cât are? 95. Așa, 98, 99, hai să oprim. Bun, acum pornim decât astea. Și aici le scoatem pe astea două, băgăm pe ăsta. Ca să putem să spălăm.
Maxim ori 6? Așa ce să zic. Dacă zici nu. Și m-am axat pe ăla de-ți dă mai puțin aur la smelt și mai puțin ca bani la smelt. Îți ia poate mai puțin aur la smelt. Și dai tu mai puțin bani ca să-l smeltuiești, să-l faci. Da, dar deci cât de mult aur speli tu să faci upgrade-urile la alea? Că mi se pare că e foarte mult de spălat. Că aia zic eu. Dacă faci bani pe metode de-astea de ai că folosesc drill machine și astea, da, înțeleg. Da, dai timpul pe mai mic și înțeleg că poți să faci, dar așa nu prea ar avea. Nu prea ar avea logică că upgrade-urile de spui tu costă numai câte 35.000, 50.000, 75.000 magnetită. Mai ales dacă, na, primul upgrade, dar după aia următorul cere mai mult. De unde faci atâta magnetită dacă nu speli teren, adică nu speli pământ? Bani, da, poți să-i faci, banii faci de nuggets-uri. Dai cu nuggets-ul și ai făcut bănuțul. Așa, terenurile, v-am spus, le-am văzut și acolo pe închiriat. Primul câte costă 0, da. La un moment dat, dacă faci nuggets-uri... Pe ori 6 dată, dar eu cred că joc pe ori 12. Eu nu cred că am ori 6 ca tine. Eu nu prea am umblat, eu l-am lăsat așa cum a fost el. Pe salvarea asta, adică pe ăsta de l-am jucat acum, n-am umblat. Am luat pe ăla de l-am făcut tutorialul ăla până la Tier 3. Ăla am dat și-o pe 1, că am vrut să fie cât mai aproape de prima zi, să nu fie diferență de preț. Ei, și tu spui că ți-a luat un sezon întreg, dar pe mine mă trimit deja să mă duc la al doilea teren. Da, nu știu. Dar fiecare om joacă în felul lui. Ei, mi se pare mai normal să cumpăr terenul. Să fiu eu sigur că sunt asigurat de teren. Gen să am terenul ăsta complet să fie al meu. Și mai apoi să fac suficient bani ca să, nu știu, să închiriez următorul teren și ce mai vreau eu. Chit că trece sezonul sau... Da, nu știu, mie așa îmi place să joc jocul. Am mai pățit să mă dea pe minus și nu-mi place. Adică poți să mai vinzi din chestii și revii la un tier anterior dacă ai sau la o zonă anterioară. Oricum nici tier 3 ăsta nu se dispare de aici, chiar dacă mă mut pe alt teren, aici o să-l las. Poate le desfac sau iau din ele, din lucruri. Ce știu că se pot strica. Dar ăsta aș vrea să rămână aici, gen. Unele lucruri aș vrea să le las totuși acolo, să am... Băi, nu mai am bani, nu mai merge ceva în partea aia, hai că fac în partea asta. Mă angajat să vezi dacă e vreunul care schimbă automat alea, că nu le tot faci tu. Mă, am mai avut angajat, dar în păcate, dacă... Am avut 2 nopți nasoale. Am avut o noapte nasoală atunci după live cu voi. Când s-a terminat live-ul trecut, live-ul de vineri. A trecut de 12 noapte și la fel mi-a luat ceva bănuși și chestii și am ajuns pe minus. Apoi ziua aia trebuie să mă chinui să ajung înapoi pe plus. Și dacă am ajuns pe minus, angajații își dau demisia. Aia e nasol. Așa că angajații am mai pierdut din ei. Aveam unul care îmi schimba gălețile astea. De aici. Dar nu-l mai am acum. Nu mai am, sper că vine altul un timp și îi refac cum ar veni. Asta cred că e între ultimele de aici. Bun.
Hai să mai pun una și mai trec o dată ăsta pe aici, chiar dacă o mai avea magnetită, nu mai avea. A fost eu că am trecut și găleata asta, că nu mai știu dacă am trecut-o sau nu. Așa. Și eu aș vrea, dai seama, dacă aș avea pe toți ăștia, să aveam unul care era cu grătarele de sus, să fie avut ăștia să ai la fiecare chestie de asta, păi nu mai stăteai tu să faci treaba asta, era super. Măcar îmi strângea aici găleți, știi, și să fac o grămadă de găleți, grămadă și să le iau după aia să le bag eu decât în mașină. Tot era ceva. Okay. Plus că să mai strică și la nebunia asta, că aia e problema. Uite, la Tyros A3 te mai strică câte o chestie și trebuie să o înlocuiești. La unele poate nu e scump, poate undeva la câteva sute de dolari. Dar mai sunt unele care sunt 2-3 mii. Mai pierzi pe acolo niște bani. Hai să luăm și alea de sus. Oh, mama ta. Nu vrei tu să sari. Uite, la asta aveam. Aveam un angajat. Îi făcuse nivel aia și avea și o două gălețe aici. Acum nu mai am. Acum dacă nu-i strângi pe toți, pe o parte te ajută, dar pe o parte nu te ajută extraordinar. Că, te zicem la ăsta, uite, dacă are 3 găleți, ar putea să faci de 3 ori 100%. Dar problema e că dacă n-ai și la alelalte, tot trebuie să oprești totul pentru alea. Bine ar fi să ai angajați pentru toate. Să băgăm aici. E și mult timp pierdut cu chestia asta. Să stai să oprești banda, să iei aurul de peste tot, să-l pui, să... E un pic nasol și treaba asta. Că mie nu mi-a atât de mult timp să spele aurul, gen să car eu pământ și să spăl aurul. Cât mi-a să stau după aia să-l trec în toate mașinăriile astea. Mai ales cu ovorașele astea minune. Că sunt și multe. Asta să mai schimbăm și căleata aici, că e bine schimbată și aici. Mai meargă și asta un pic. Bă, tata, te scutește de mult timp. Te scutește de mult timp. Iar dacă n-ar fi să stai atât, să pierzi atât de mult timp, să cureți covorașele, să cureți toate astea. Dacă n-ai stat atât de mult timp să cureți toate astea și să le pui la loc și montat, demontat, păi eu până acum, uite, mai spălam la niște aur. Aș putea să-i dau drumul și la aia, dar hai să-l terminăm complet, să mai stăm să știm că le-am spălat pe ăsta. Bă, orice ajutor e binevenit acolo, cu oricât de mic, cât de puțin te-ar ajuta angajatul ăla, tot te ajută. Aia e chestia. Așa. Acu iau. Opa, cred că am pus un pic mai mult, dar s-a blocat jocul și nu mi-am dat seama. Ai. Mai pierdem un pic.
Să vedem cât scoatem. Oricum aici sunt două, 100%. Două de-astea făcute 100%. Așa că a trebuit să scoatem până la un 3 kg și ceva. Să montăm nebunelile astea. Odată ce cauți aici, că tu erai aici. Așa, hai să-i dăm drum. Să mai spele un pic între timp. Opresc asta că nu-mi trebuie. Hai, mai rupe și că să strică mama lor. Că... Uite, nebunelile astea, de exemplu. Da, uite, 36%. Mai spăl de vreo 2 ori și trebuie să-l schimb. Bine, și produci. Nu poți să spui că nu produci. Produci, dar stai mult pe el, nu știu, stai mult să le iei pe toate așa la rând, la migăleală de asta de, nu știu, cum să... 9%. Mă, ar trebui să fie undeva pe la un 13-15% ar trebui să facă totuși. Până ăsta cât mai avem? Mai avem sau nu mai avem? Da, 92%, suntem bine. Pompa asta a rămas pornită. Am uitat-o pornită, mama. Asta nu mai are combustibil. Trebuie să mai bag și la combustibil. Așa. Au căzut gălețile. Haida. Avem 20 și după aia putem să ne apucăm și noi de treabă. 13%, e cam pe acolo undeva. Mai fi pierdut un pic. Parcă trebuia să facă vreo 15. Era bine dacă se strângeau cumva, bine, dar n-ai fără covorașe. Dacă se strângeau toate în găleți cum sunt astea. Era super. Salut, Ianis. Dacă se strângeau în găleți, luai gălețile și le băgai până astea. Ca să nu ia din aortere, nu? Dacă dai mentă fiecare seară. Ai tată, e întrebare aici sau ce zici? N-am început Ianis cu Tier 4, tată, că eu tot încerc să fac bănuțul aici, dar e vorba de milioane la Tier 4 deja, nu mai... Mai ales că eu sunt în jumătate de sezon aici. Dacă eram în primele zile, poate eram mai ieftin, acum vorbim de câteva milioane. Oricum, Tier 4 nu o să fie un salt uriaș. Probabil să te miști un pic mai repede. Eu să spele un pic mai repede de rockerul ăla, dar așa uriaș nu o să fie. Mă, e cam sărăcăcios pământul pe aici. Dacă am luat decât 1800, e cam sărăcie. Acum noi trebuie să facem vreo 300. Dai tu 1.000.000 și ce om. Dacă îmi dai tu, Dani, tată, 1.000.000 de dolari. Deci nu 100 de lei.
$1.000.000, da? Mai zice nimica. Mă, deci nouă ne trebuie vreo 300, parcă așa era închiriatul la următorul. Deci, am dat cu asta. O să mă pretențios, mă, omule, dar atât am trebuie. Deci ne trebuie cam cât bănuțul, cam cât aur. Calculează, Dani, tată. Mai calculează, tu ești calculatorul. Ia-zi, uite, pe 1 kilogram de aur facem undeva la, cât facem? 40.000. Câte kilograme de aur ne trebuie ca să facem 300.000? 7, cred că. Tata gândește încă. A rămasă matematică. Robert, tată, eu zic să nu-ți faci speranța așa mare în prima, că ai răbdare un pic. Că tu acum ai speranțe la un demo, dar la demo vine jocul cum o merge, cum o fi. După care se lansează jocul. Poate sunt lucruri care nu-ți plac sau nu le plac, la mai mulți jucători și trebuie să le schimbe sau bug-uri sau chestii. Dacă îmi dau restore. Bă, de ce am văzut, n-am pățit ce spui tu. Și de cele mai multe ori am mai întâmpinat să răstorn, dar nu că voiam. Noaptea răsturnam că își făcea niște valuri și cădeam cu el aici. Dar mi-l dădea exact, adică nu-mi dădea mie restore, nu mă duceam să dau eu restore la el. Mi-l dădea el lângă. Efectiv mi-l dădea lângă groapă. La top mi-l dădea, nu mi-l dădea gol. Acum nu știu. Așa. Mă, după trebuie să mut excavatorul să-l dau mai hacana. Păi nu dădea mi-o ristortat. Eu cădeam cu el în groapă să mă răstorn cu el în groapă și mi-l dădea jocul fără să dau ristor. Uite, o să țară după, stai așa un pic să încarcați. O țară la ce mă refer. Tot dă din zici. M-am mai dă notificare. Deci ne trebuie vreo 7 kg de aur dacă vrem să... Bine, asta dacă avem un pic de noroc și mai găsim niște nuggeturi, facem rapid. Dar așa ne trebuie vreo 7 kg de aur ca să ajungem să avem suficient bani să închiriem, cum zice Robert, următorul teren. O, nebunule, nu ți-e răsturnat, și că mă superi. Și nu vrei să mă superi. Hai da, hai da. Așa vezi. Vezi că se poate. Bă. Ia, aici nu am loc să mă întorc, că mă urât făcut în anumite zone. Păi nu fac ideea ta, tată. Mie oricum îmi trebuiau 300 și ceva de mii.
Am eu un plan altceva cu ei. Dar vreau să văd dacă costă fix 300. Dar cred că pot să mă uit și la bancă aici, asta, să descarc asta. A, descarcă-te, mă, că vii și înapoi. Să vedem ce zice aici. Bă, nu vă ura succes la examene, că nu-i bine. Da, mă, dar să uite, 300 de mii. 300 de mii. Și asta costă 600 de mii să o cumpăr. Cu 500 de mii aș putea să iau deja pe asta. Sau 800 de mii asta la altă. Milion 200, milion 800, 2 milioane 400. Ma, asta e 10 milioane. Nebunie. Nebunie. Hai că ziceam că mă uit și la oricăie. Că tot sunt aici, waiting. Nimeni nu mă vrea. Nu mă așteaptă nimeni aici să-l angajez. Ari, nu vrei să te angajezi pe tine. Te pun aici pe dump trucks. Te plimbi și tu cu mașina. Ia, n-am bani să-i dau. Dacă dai 800 pe zi la chirie, 800 de mii, la ce tot 800 de mii? La ultimul teren, la 10 milioane sau la care? Specific aceea, ca să înțeleg și eu la care te referi. Nu mă vrei, a? Și tu vorba aia, dacă voi nu mă vreți, eu vă vreau. Ia să vedem acum, pot să mă întorc, hai că pot. Hai că să poți. Ca să pierd o grămadă de timp așa până mă întorc eu cu Matahala. Opa. Atât zi la cât scrie la chirie acolo, că dai chirie 800 de mii. Păi na, diferă de la teren. 800 de mii era, cred că penultimul teren. Că parcă e 300 de mii, 500 de mii, 800 de mii. Aia ziceam și eu, dar fix la asta m-am referit și am zis că, băi, bani n-am de așa ceva. Și mai bine mai aștept. De-aia am și zis, bă, mai bine cumpăr eu terenul frumos. Ăsta, 600 de mii. După aia pot să, hai mă, să iau aici, că stau până mâine. Apoi să iau frumos cu 300 de mii chirie la ăla, dar pe ăsta l-am. Și să mă apuc să dau cu drill în primă fază. Dau cu drill. Dacă dai eu cu drill pe tot terenul următor, mă, eu tot zic că fac 1.000.000, n-am cum să nu-l fac. 1.200.000 trebuie să-l cumpăr. Îl cumpăr și pe ăla. Eu pot să am și eu din ce să strâng bani, din ce să fac chestii. De-aia vreau așa ușor, ușor. Nu mă grăbesc. La asta chiar nu mă grăbesc. Mă dă, mă, mașina asta mai încoace, mă, că pun pe lângă. Așa. Chiar mă prinde noapte aici. E jocul ăsta. Când se face noapte pe jocul ăsta nu-i bine deloc. Când vine noapte, vine și plată. Cam așa. Cam așa ceva. Așa.
Mai băgăm încă o dată. Așa n-ai cum să scoți banii, că nu se pot să scoți banii, adică să stai să dai 300 de mii pe fiecare zi. Păi nu mai faci nicio afacere, mai bine să apeși. Cât aur să găsești tu ca să... Că nu mă refer la spălat, acum, nu mă refer la nuggets. Nuggets-uri, dacă cauți rapid, am și zis că poți să-ți cumperi terenul dacă îl cauți repede. Cred că și într-o oarecare măsură, cred că de-aia și pus-o pe aia de nuggets-uri. Și pe terenul ăsta, dacă din nuggets-urile faci 2 milioane, 4 milioane, nu știu cât faci, dacă, bine, acum nu mă refer să dai o singură gaură de aia cu trilul, să dai mai multe. E că strângi câteva milioane, lejer. Și așa, pe următorul la fel strângi, te duci pe următorul și strângi și pentru ăla. Da, practic, cred că ăla de nuggets-uri, de drill e făcut să vezi terenul și să și cumperi terenul cu banii de după nuggets. Ne-am mutat, cât mai are mă ăsta? Cât e la 150? Adică mai trebuie 2 mașini. Cam așa. E nasoleanul că e un pic cam sărac terenul. Asta nu-mi place. Un pic cam sărac și nu scot prea mult. Până acum trebuia să fie avut 3 kg de aur în afară de... nu a pornit. Trebuia să fie avut 3 kg de aur în afară de nuggetsurile alea de 600 de grame. Cam când o să te apuci de Tier 4? Mă apuc de Tier 4 când am bani de Tier 4, tata. Când în punctul meu de vedere, dacă era după mine, îl luam de acum. Da, te rog că ăla singur costă vreo 500 și ceva, cred că dacă mai stai eu câteva zile s-ar putea să coste 600. Nebunelile alea de le pui în loc la jigurile alea, bine asta acum nu știu că poate tu nu știi despre ce zic eu acum. Acolo unde punem noi, avem câte 2 găleți, acolo o să vină altceva pentru Tier 4. Costă și alea, cred că tot așa, 5-600, 1, și să iei 2. Mai e și Arnold, la Trommel, la Arnold, Old Arnold Trommel sau ceva de genul se numește, mai costă și la vreo 300. Te costă 1.500.000, știu că calculasem noi vineri, când, pe la finalul live-ului. Dar s-ar putea să te coste un pic mai mult, că eu între timp mai trec zilele și prețul mai crește un pic. Dar în jurul la 1.500.000, poate 2 milioane ar fi ok să ai. Să fii sigur. Așa după mine, mă apucam acum, dar n-am cu ce. Dar unde ați bani? Uite cum să fac banii. Abia am făcut 2 kg jumate, să zic așa, de aur. 2 kg jumate e cam puțin. E pe la un aproximativ 5 kg așa de aur, o să faci undeva la 200 și ceva de mii. Calculează tu cu singurel. Că eu trebuie să fac treaba asta de 10 ori. Deci mi-ar trebui undeva la poate 40-50 de kilograme. Bine, asta înseamnă să fac 2 milioane și ceva, dar ca idee. 3 kg, 30 de kilograme tot mi-ar trebui, zic eu, de aur. Era vorba să faci cu nuggets-uri din alea, că pica un nugget de 400, unul de 500, unul de 300 și așa mai departe. Ăla era deja aur pe care ți-l punea sus acolo. Și tu te duceai și doar îl strângeai de acolo, de acolo, de acolo. E vorba să-l speri tu aur în cea mai bună porțiune de pe mapă, unde e 20 de grame pe metru.
Faci undeva la 1,7 kg. Într-o spălare de asta de 100%. Undeva la 1,7 pe acolo. Deci îți dai seama că trebuie să fac treaba aia de 10 ori, cel puțin, ca să fac 17 kg, dar 30. De 20 de ori. Dacă au și o metodă de a face mai... Dacă a spăla mai mult și mai rapid. Aș fi vrut Frankenstein-ul ăla, dar costă și ăla foarte mult. Ia uite-mă, cineva vrea să lucreze pentru mine. Uite-mă, Dani, na, sâc. Na cu sâc. E cineva care vrea. Frankenstein-ul ăla costă și el vreo 700-800, așa că nu prea ai afaceri. Nu, n-am împrumut acum, n-am niciun împrumut la bancă. Nu am niciun împrumut la bancă, dar acum am vorbit mai devreme că pe fiecare seară, după ce trece ora 12, chiar dacă tu nu plătești nimic la terenul ăsta, practic nu plătești bani ca să folosești terenul, e zero la rent acolo, tot îți ia ceva aur. Dacă n-ai aur, îți ia și din bani. Aia e problema. Și acum când eu sunt mai avansat în zile, că mai un pic și vine toamna, da, mi-a luat niște bani, n-am avut suficient, aveam vreo 20.000. Da, nu contează, nu, am vrut să explic așa pe scurt de ce sunt cu 2000 pe minus. Aia, săracule. Auzi la el. Bă, Dani, tată, tu ești la lopată încă, mai ai de avansat, mă, până la Tier 3. Tu abia ești la 1 acolo. Cât e, mă, tată? 89. Ar trebui să ne ajungă asta. Cred că o dă scarpa asta, mă, și opresc excavatorul ăla. Că ar trebui să ne ajungă asta. Bine, am investit și mult în utilaje, că dacă nu cumpăram mașina, nu cumpăram excavatorul la mare și așa mai departe, aveam bani și mai mulți. Dar am încercat să fac totul că să meargă mie treaba mai repede. Că n-a cu excavatorul să apândă 4-5 ori în el, gata e. Ce-a făcut, m-a lăsat? Ia, uite, mă, stai să mă văd în ele. Mama lui, am lăsat la ăsta lumina aprinsă. Da. Aia mai trebuia să rămân fără baterie la asta. Ia-te la asta în pană. S-a făcut pană stând pe loc, că n-am mai plecat cu ea. Cât mai e, tata, aici? 70, hai că e bine. Ia să vedem cine vrea să lucreze pentru noi. Ci că e cineva aici care ne vrea. Ai tipul ăsta venit înapoi. Tu ce zici că faci? Shaker. Asta are grijă de shaker, mi se pare. Asta l-am mai avut odată. Care o canată n-am bani să facă, să spăl aurul ăsta. Și după mă duc să-l topesc. Vedeți și cât s-a strâns. Bă, dar am mai făcut eu odată pană pe față la roți. Eu așa am impresia. De ce mama ei s-a stricat iar? Că nici n-am plecat cu ea, a stat aici pe loc. Uite, asta are 67. S-a stricat cât aer pe dreapta. A venit ursul și la asta. Dacă nu fi venit ursul la ea. Așa mi-a atacat mie mereu pe ăștia. Cât un urs, cât o chestie.
M-am pictat mașina lângă ăla de unde cumperi, de la zona aia de unde cumperi utilaje. Ai cele 3 chestii, gen ai workshop, unde poți să pictezi mașina, ai check-out-ul ăla să cumperi utilajele și ce mai cumperi tu și să muți vehiculele. Te duci pe workshop-ul ăla și îți alegi tu de acolo ce vrei. Poți să pictezi și excavatorul și toate astea poți să le faci. Că l-am pus pe ăsta că era mai de bugetul meu, că costă cam mult. Gen o coloare de asta sau un skin de ăsta mai complex costă și 100.000. Dar pe asta am dat 1000 și ceva, mi sau 10.000, nu știu cât am dat. Sau pictezi așa 1000 sau 10.000 costă numai, pe acolo pe undeva. Nu știu exact prețul. Dar nu e mult. Dacă vrei să-i pui skin de ăla să fie mașina de aur sau mai știu eu, ăla te costă 100.000. Poate chiar mai bine. Mama voastră de covorașii. Covorașii. 10 lei? Păi, mă, tată, cu 10 lei nici n-ai bani de un spray din ăla și îți trebuie mai multe. Tot îți trebuie 3 culori. E cam pretențios, nu, Tani, tată? Ai niște prețuri de-astea. Și 100. Păi 100.000 te costă dacă vrei să o faci de aur, gen să o face mașina, să o colorează de deschid de aur. Și tot felul de skin-uri de-astea mai șmechere, mai... Asta așa că e pictată ea un pic pe nas, nu costă mult, asta ziceam. Ai multe posibilități acolo. Am... Ia uite-mă la el. Tot eu să o las așa. Mă, Dani, tată, tu îi stresa rău cu examenele astea. Da? Lasă glumița, tată. Lasă glumița că... Nu e glumiță. Bun, punem pe astea. Uite în drum aici. Al și pe ăsta. No. Ei, astea sunt alte probleme, mă, Dani, tata. Astea se rezolvă cu alți oameni. Băi, eu nu înțeleg. Asta chiar n-am înțeles-o. Eu până la urmă am un om aici, dar nu mai e. Cum vine asta? Că zicea că și-a dat demisia, mama lui, ce-a făcut? S-a răzgândit, a venit înapoi. Da, cam ciudată treaba. Cam ciudată treaba. ...75... Hai să schimbăm găleata. Hai, mă, și găleată. Am la găleată. Doamna găleată. Ia să punem noi astea înapoi. Promo shell. Și după să vedem, poate facem și noi ceva bani cu aurul ăsta topit. Bine, oarecum ar trebui să mai păstrez din el, că după iar ajung cu minus, că mi-a bani.
Bă, da, murdare cu orașele astea. Pământ, pământ, aur, aur, dacă am murdare. Decât trebuie să te uiți așa la el, mai văd niște punctulețe de... Deci că sunt bucăți de aur. Da, așa. Mă, mai rezistăm astea o tură? Am zis că mă uit, da. 28, hai că mai rezistă de 2 ori, cred că. După aia să strică. Bine că atunci când se strică complet, nu e prea bine. Ia și bagacii. Ăla de sus l-am făcut, mai sunt aici cu orașele. Mai e bine, e bine, e bine. Mama lui. Nu vrea el să-mi pună unde pe eu. Așa. Și pe ăsta. Așa, dat. Bun. Punem astea înapoi. Și cam aia îi. Avem pasta de gori și apoi să spălăm tot. Să spălăm tot după. Băgăm și aici. Ai, dar nu te-am pornit. Una. Două. Acum așteptăm. Dacă mergea și masa asta mai repede, bine era. Dar cred că oricât ce taier am avea, cred că de masa asta tot nu scăpăm. De masa asta tot nu scăpăm, cred că numai la masa asta o să punem toate chestiile. Că de cel mai multe ori tot la găleată ajungem. Trebuie să punem aici să facă iar rost de aur. Ia uite cum să mișcă aici. Nu vrei, Dani, tată, niște aur? Nu vrei, nu? Mă gândeam. Dacă vrei, ziceai că vrei. Bun. Să punem și magnetita asta aici, că o să duc și pe asta, dacă tot mă duc. Nu e ea prea multă, dar o mai strânge acolo, mai fac și un upgrade. 3 kg. Am uitat măcar 3 jumate să facem. Da, cred că facem 3 jumate. Puțin rău am făcut, nu știu. De obicei făceam vreo 4 și ceva. Nu știu ce am zis, tata, n-am zis eu că nu scapă nicio masă. Asta am zis eu, că am mâncat sigur nu scap de ea. Bă, mama ta de mașina asta, ai frâna ta de mână, mă. Ai frână de mână, te duci înapoi. Dacă pun frâna de mână, pățâne, frâna aia de mână. Bun.
800. Mamă, ce puțin. Puțin rău de tot. Bun. Hai să scoatem pe ăsta Daci. Hai da. Și să-l băgăm aici frumos. Deci pe ăsta la locul lui. Astea două la fel. Așa și cu ăsta. Da, pe ăsta putem să-l decuplăm. Și să nu uit să-l mut pe ăsta. Chidi asta. Și aici. Perfect. Că nu cred că mai mă apuc eu acum de spălat, că până mă duc eu la magazin, până mă întorc până Papana. Uite cum de stâmbă poate să fie, merge ca tărâșa, uite. Mama ei de roată. Să gândi roata să se facă poc. Că trebuie să trecem pe aici să luăm cricul. O să ajungem și acolo, tata, hai că țară și ție cu vopsitul. Stai așa să duc magnetita asta. Trecem pe acolo și țară și cu vopsitul. Mamă, acum nici că nu s-aude mașina, nu s-aude motorul, nu s-aude. Au doar păsările astea ciripin. Ia dă-mă, tata, la 70. Așa, zici, noi sunet de mașină. Și bineînțeles, auzim când facem poc, în gard. Abia să tărăște cu roata aia făcut așa. Adică la vale prin viteză un pic. Bun. Bă, da, îmi place că de-abia te tărăși, dar dacă nu-ți tragi frâna de mână, tot așa bine te miști. Gata, mă, tată, asta a fost tot? Bă, ce da mai fost? Da, că e bine, avem 100 răminită magnetită. Dă-i ceva. Mai o remorcă asta că după ce când abia trage mașina așa, remorcă mai trebuie. $100.000, deci bine, dacă era un pic mai mult. La tot rămâne. Nu rămâne. Cea că avea două upgrade-uri, că aveam acolo un upgrade de 75, unul mai era de 30, parcă. Sau 35, cred că. Dar n-are nimic, că hai, mai strângem. Strângem și o facem după aia upgrade-ul. Fița roata, bă, dar nu înțeleg, mă, de ce s-a stricat roata asta, că asta am schimbat atunci cu voi pe live. Și le-am schimbat pe amândouă, parcă, pe față. Și acum s-a stricat singură pe dreapta, stând degeaba. Eu tot zic că mi-a atacat ursul noaptea, că nu știu, că acolo pe zona aia pe unde minez eu, dacă nu-s la urși, mă, tată, mai e ceva ca pe The Hunter. Una, două, după ce trece noaptea, a atacat ursul pe Gigel, a atacat ursul pe nu știu cine și tot așa. Uite, mă, tată, le ai aici. Efectiv, te duci aici, uite, sunt 3 chestii, cum s-a zis, ai aici Paint Shop. Și te duci frumos și cauți la fiecare chestie. Uite, de exemplu, dai la asta. Uite, ia să fie pe undeva pe aici. Unde eram? Water. Uite, vezi, ai stag-urile aici. Poți să pui, uite, ți arată aici ce stag-uri să pui. Pentru stag te costă 1000. Stag-ul la noi, uite, la aici jos, dacă vrei. Te costă 1000. Dar de-aia ziceam că dacă vrei altceva în afară de stag-uri, că uite, sunt chestiile astea de aur, ia uite. Faci de aur 1.000.000. Dacă vrei de astea alte 100.000, 200, aia zicea. Poți să faci același lucru și cu excavatorul și cu toate cele.
Uite, de exemplu. Bă, toate poți să le iei pasăre Halloween, că astea sunt gratis. Deci am văzut. Sau de Crăciun, uite, 1000. Aia e toată chestia. M-aș juca și eu niște de Hunter. Bă, eu te rugai, dar n-ai vrut. Dacă n-ai vrut, eu ce să-ți fac? Vrei să te joci, dar nu prea. Acum vine asta. Da, hai să mergem până cu alea la bancă. Bine, că asta putem să fac și acasă, dar... Parcă n-aș da nici, n-aș vinde minere, parcă aș vinde un... Parcă aș lua un pic de tot aici. Ca să poate. 9000. Nu-mi place 9000. No, mai bine nu mai fac afaceri cu banca, lasă așa. Mai bine nu mai fac afaceri. Că tu nu faci același lucru, tată. Nu zicești că ai luni. Eu știu că azi e duminică și mâine e luni. El, în teorie, are de învățat, că în practică la el e mai matematică, mai... El la care cu matematică, cu asta, dacă a lucrat, acum știe să le facă. Păi, poate nici la el nu e greu, cine știe. Poate pentru el nu e greu. 75. Și reducem... O să facem mai mare. Facem de astea. Deci, ce facem? Facem 50 ăsta. Aș putea să-l fac și pe ăsta. Mă, cred că pe asta le fac. Și după aia îl fac pe de 75. Așa. Uite aici deja 100. Nu mai țin nimic. Când e dă și nouă pe... Bă, n-am vândut, mă, magnetita asta. 18. Dacă așa. Dar hai, mă, cuvintiem. Mă, eu văd magnetita aici, da? Magnetita, da. Un kilogram jumate, dacă n-am eu. Aia pe tata pierd, dar las că e bine, totuși. Las că e bine, dar n-avem bani să facem. Mă ziceam că mă repere bine sfaroata, dar... Dar ce să fac aur vieții? Așteptăm acum. Sunt la robotică, auzi. No. A căutat Dani locația. Deci așa fac, mă, Dani, tată. Ia uite, eu mai sunt 2 secunde, mă rog, 2 minute. Puncte. Să dau și ție niște puncte. Ha, bă, tată, să mai topești ăsta azi. Și că 0. Vai. E logic? Bine, mă, Dani, tată, că e logic. De azi zici UTU de la ce vine? Vedem, pe dacă tot mergem pe logică ea. Ia, știe, mă, că e universitate tehnică el. Și eu mai așa, dar mă realizez și eu. Na, asta am înțeles. În ce sens te realizezi tu? E clasa 7-a, tată, nu știi tu el. E copil mic, la grădiniță.
Mai realizezi? Am înțeles. Ce trebuia mă de aici? Roată. Unde era roată? Parcă paci. Nu roată încă, mama e de roată. Dar la curent lui Ianis. Aici să faci așa. Așa se întâmplă. Deci clasa a doua, mă, Dani, tu. Ia uzi. E clasa a doua. Arun 2. Tu ce am crede că e... Era logic, mă, Dani, dată. Că tot îmi zici că realizezi și tu și logică și chestii, dar uite că asta n-ai realizat. Dacă era 3 sau 4, stătea să-și bată capul cu proiecte de licență și chestii, mă, Dani. Cred că îl mai găseai pe aici. Sau cel mai probabil era angajat și pe unde. Deci am zis eu. Păi el zice, mă, că e clasa 7, mă, dacă de-aia râs. El mereu zice că e... stai că mai am niște au. El mereu zice că e clasa 7, că e la grădiniță, că de-astea. Da, nu ești tu așa de mult pe aici, că el pe live-uri așa zicea. Era nehotărât și atunci, știi, zicea grădiniță, clasa 7, că parcă n-ar fi o diferență. Și tu, ok, bine. Dacă acolo s-a oprit mentalitate, na, mă, nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic. Nu cred că te-ai oprit tu cu mentalitatea la grădiniță. Dar și cine te oprește, tată? Da, da, pe e 10%. E logic, indiferent cât aș topi, tot 10% e. Și alea că topeai de 3 ori câte 500 și la câte 50, na. 10% din cantitate. Mamă, deci nici țara nicio șansă, mă, tată. Deci n-a zis că când o să ai o familie sau chestia aici. Dacă o să ai. Deci o șansă nu s-a dat. S-a făcut tără noapte. Uite cum torci acum, ca o pisică torci. Bine, o pisică de asta mai... Mă, Robert, știi că tu mi-ai spus mai de mult că probleme un pic cu exprimarea cu astea. Asta reiese, mă, tata, n-am nicio chestie. Adică, văd când o să ai o familie. Când o să faci un copil, uite, da. Atunci putea să fie oricum. Și dacă era căsătorit, și dacă nu era, dacă avea prieteni, și dacă nu avea nicio relevanță, era vorba de viitor. Dacă când ai pus accentul pe dacă o să ai, înțelegi? Aia e toată chestia.
Uite cum acum, de exemplu, nu am de unde să știu dacă poate avea copii. Înțelegi? Aia e toată chestia, nu? Că oricum știam la ce te referi, s-a înțeles toată lumea. Am zis și eu tot așa. Îmi zice Dani de glume. De ce sunt eu mă rău, mă, Dani, mă, că acum te văzut și pe tine acolo. Acum citit-mă la Robert. Eu rău, hă? Că mai rău? Na. Ăla că eram eu cel mai rău, cum zici tu, nu mai erai tu paci, presupun. Așa că mă mincionești. Dar și nu zis că râdem de tine. Păi da, am zis că râdeți de mine, mă, tată, și mă, Robert. Am la mașină, ia să vedem cât e duci tu fără sac. Calcă pe accelerație și până duc eu cricul. Aolo. Băi, scrie mă și tu de Dani, mă, nu mai scrie mă de tine. Că așa poate să fie oricine de pe live. Sau oricine m-a scris pe live. De bine, da. Auzi, de bine. De tine, Dani, auzi, râdem de tine. Auzi și tu. Bun. Mă, avem 121 de mii în cont. Cred că o să dispară rapid în momentul în care o să treacă ziua. Cel mai probabil. Ia să vedem noi aici că aveam... Apoi pe ăsta ce și-a făcut, mă? L-a închiriat automat. Nu. Bine că l-a băgat automat. Assign. Și ce faci tu? La performanță, la astea umbli tu. Mă, nu prea mă ajută așa cu performanța lui. E bun și ăla acolo un pic, dar nu prea. Poți să-mi ia ceva bănuțul? Nu să ia ceva bănuțul, urâți ăștia. Aurul ăsta cum să mai vedem? Că a crescut un pic la preț, nu extraordinar, dar îi sus față de cum era de obicei. Nu uita să îl pui pe mașină să fie. Am fost mutată pe mașină, ce-i? A început să curgă apa aici. A început să curgă. Mama, ei da apă. Da, am stat să mai schimb și furtunile între ele. Hai să mai cărăm două mașini. Dacă e... una putem să o punem direct în bunkerul ăsta și cealaltă o lăsăm aici nedescărcată. Poate mai facem de ceva aur. Măcar să mai cadem din rentul ăla pe care ne-l ia la dimineață. Să nu ne mai ia bănuțul. Așa. Și hai să mă duc să pornesc și luminile, că facem și noi aici mai dimineața, așa un pic. Hai, da, sus. Hai că da. Nu vrea să se urce el. Am ocolit mai mult pe aici, trebuia să iau pe partea aia. Auzi, lupii. Lupii după The Hunter. Vin lupii.
Ce-am mă, tata, altceva. Acum să există lumini. Bine, ăsta aici mai degrabă aș pune așa. Zic eu. Hai da. Să mai iau de aici în spate, dar asta o să pierd mai mult timp. Dar aș vrea să merg cu tot. Bine, că până la adică nu e chiar neapărat necesar. Să vedem pe unde e gol mai bun, mai bine. Mai bine așa. Aici nu prea mai... Aici deja avem 0. E rupere aici. Unde sunt eu pe aici nu prea mai... Uite, pe 85 ăsta ar mai fi, dat pe toată cantitatea. Dar ceva mai bun așa un pic. Aici ar mai fi. 11 metri adâncime, mama lui. Aici. Aici. Aici nu prea. Da, tata, știu și eu că e făcut de mine. Uite să văd care au cantitate așa mai ceva de aur. Deci pe aici ar fi. Dar nu prea vreau să fac numai pătrate, de asta e problema mea, că așa găseam cel mai probabil teren mult mai bogat. Zonă gen. Uite, de exemplu, pe aici, deja vorbim de altceva. Dar să mă duc să fac iar un mare crater în jumate. Tot ajuns să-l faci pe tot? Mă, nu știu dacă ajung să-l fac pe tot, că dacă te duci și pe alta, na. Ce nu-mi place e să rup așa de jumate, dar uite, m-aș muta pe partea asta, pe stânga, că tot am făcut pe acolo. Că ar fi mai bogătan un pic. Și oricum îmi vine tot în zona unde aș vrea să fac. Eu vreau să plec cu zona aia cu toată înspre asta de Tier 3, spre asta de spală. $10.000 cu Tier 1. Odată te-ai pus pe Tier 1. Ai săpat toată groapa aia acum. La Tier 1 mergea, cred că, acum nu știu cât mult. Nu am testat excavatoarele alea mici, dar poate o să le testăm și pe alea, că le avem, dar nu le-am cumpărat. Atacă cere mult acum să am spațiu, știi, să stochez multe mașinării. Dar poate o să testăm într-o zi și ștergătoare, doamne, ștergătoarele, auzi. Excavatoarele alea mici. Multe grame ai găsit? Da, față de manual, cum zici tu, dar depinde cât îți spune ca și cantitate, că mă gândesc că nu o să mai fie o lopată. Și dacă e multă cantitate, vrea să merită, că poate tu pui mai mult decât ai nevoie. Adică poate tu pui mai mult decât intră în penul ăla. Așa, treci tu aici, așa. Vino și tu încoace. O să treci și tu pe partea asta. Bă, dar de ce l-ai împins, mă, tată, mă? Ai drum aceea. Așa, și la ăsta ce ne trebuie e să mai strângem în cablul ăsta. Bă, ta, e culmea. Sensibil e mămicuța lui. Un pic îl mici și gata.
Eu că le arunc. Le arunc, îi le duc lui Dani. Își bată capul cu ele. Mama lor de lumini. Că rezultatul din alea mici îl pui în separator și în masă de wavetable. Ce pui, mă, tată, în separator? Că na. Vorbești cu Ianis? Ce să pun în separator? El la Tier 1 vrei să-și cumpere masă și chestii? Măi, Tier 1, mă, tată, totuși. N-a ajuns la Tier 2. La Tier 2 mai ziceam, la Tier 1... A, la utilajele mici, păi da, la utilajele mici încep de la Tier 2, cel mai sigur. E prima chestie de la Tier 2, la Tier 1 n-ai ce. Dar nu știu dacă te avantajează așa de mult, având în vedere că tot trebuie să dai ceva bănuț pe utilajele alea. Așa, până la urmă, îți cumperi excavatorul la mic. Nu știu dacă ești mai în avantaj. Cu ce ești în avantaj ești cu drill-ul. Dacă cumperi la mic de drill. Dacă tu joci pe PS, de-aia nu e... Alea mici, cred că pentru drill, da, pentru drill cred că ai putea să zici că le cumperi. A, pentru altceva, nu știu ce să zic. Poate nu fi, tată, cine știe. Că te zicea, el ar fi două jocuri pe PS și... Poate e ales unul din ele. Or fi mai multe versiuni, cine știe cum ar fi. E diferență între ei. Mă, în ce zicea el, n-a găsit nuggets-uri. Asta pot să spun eu, că am mai fost aici pe live și am mai vorbit despre treaba asta, că el nu găsește nuggets-uri. El practic joacă cum ar juca pe hartă. Ce e nasol e că dacă mă gândesc că dacă n-are DLC-urile astea, s-ar putea să n-aibă nici DLC-urile cu Tier 3, ăla, Tier 4, Tier 5. Păi, dacă știi tu mai bine, poate el ajuns tu. Asta dacă vrea. Cred că s-a dus el să le oprească, mă, tată. Hai că mi-a dat și mie drumul la apă, Chivini.
E bine că mai punem apă în turnul ăla. Când să dăm drumul. Atât așa că ne termină la urechi, nu e bine. Dăduse în 35 va fi. Deci așa că putem să o pornim și pe asta. Să bage și a aia altă. Așa. Bravo, tată. Deci... Tată, de ce e mai mult în ăsta, mă, tată, decât în mama lui? E că mai avea ceva în el. Deci mai golească un pic. Așa, și pe ăsta îl băgăm aici. A băgat, mă, tată, tot. 80 și ceva. A, trebuie să scadă, că n-am cum, că dacă e bun acum, o să se facă acolo postumul. Uțu! Ia, latră la mine. Mă latră câinele. Să vedem ce mai avem pe aici, dacă mai avem ceva în plus sau minus. Nu vrea nimeni să mai fie angajat la noi încă. Notificări. Asta, să mai activez notificările mamalor. Între mai mă uit și un jurnalul ăsta. Dacă mă uit în jurnal, nu mai să mișcă lucrurile, nu e bine. Ce mă, tată, 30. Mama ei. Cinci. E bine, e bine. E bine. Mai scadă un pic shaker-ul ăsta. Uite, aia, dacă face shaker-ul ăsta mai repede, să merită după aia și să iau eu Frankenstein-ul ăla, sau cum să numi el, cu bandă, să fac mai repede. Așa, dacă ăsta abia face, să merită. Trebuie de rockerul ăla. Bine că acum sunt și mai aproape. Da, spălăm și noi de ăsta mai bunicel un pic. Nu mai spălăm de la amărât.
E nasol, uite acum, dacă nu mai a dat sunetul încet, excavatorul, mașina ta nu se mai aud. Nu știu ce au făcut ei să aud așa de tare banda aia, mă, mai de bandă. Sau măcar dacă era un sunet separat pentru bandă. Ala a pus-o la mașinărie. Mai zici că suntem așa pe mute, nu auzi nimic. Bă, da, un nuggets nu mai se găsește și pe aici, pe la mine. Mai, nu să mai aibă noroc de nuggets. Că n-am mai găsit de ceva timp. Poate nu mai fi. Poate nu mai fi. Ia, hai să luăm una să o lăsăm aici. Și să sperăm că am făcut acolo treaba cu doamna mașină. Nu fi spălat ăsta deja sau mă duc și iar aștept după el. Cât are? 36. Hai că merge la adică. Bă, dar nu mai vrei să urci, mă, nebunul. Mașina puternică care nu urcă. Nu vrea să urci. Bun, asta ar fi a treia mașină și ne mai trebuie una, cred că. Că mai aveam parcă ceva. Lupii. Mă, culmea e că s-aud lupii și ne atacă ursul. Aia e culmea. Hai să vedem. Repijur, mai umplem o mașină. Ce ai făcut, nebunul? Băi, culmea cum se blochează așa. Ai atins de ceva, nu mai vrea. Deci că n-are forță deloc excavatorul ăsta. Așa. Oricum o să se strice nebunelele alea, știe să le schimb. Deci așa că niște bani o să se mai duc acolo. Da, cu Tire 4 ăsta, cred că ca să ajungem la el, mai trebuie mai întâi să fac eu ceva, am spus pe offline pe ceva. El să strângă suficient bani să cumpăr parcela asta și să închiriem următoarea parcelă. Poate așa, dacă o închiriem și o cumpărăm pe următoarea, cred că atunci putem să facem Tire 4. Dacă ar fi pământul mai bogat, să scoatem mai multe kilograme de aur, facem mai rapid. Dar nu vreau să închiriez până nu cumpăr terenul. Ăsta de nuggets-uri îl am, decât îl iau și îl bag pe terenul după ce îl închiriez. Descoper și terenul. Trebuie să fie un pic mai mare. Ce facem și aur. Cât avem? 60%. Oh, mai trebuie mutat. Dar ce mă fac acum am pus mai multe mașini. 64% în a patra mașină? Nu știu, se pare dubios. Ori s-a mai pierdut pe undeva niște pământ. De obicei la mașina cu numărul
Cu numărul 4 făceam undeva la 90 ceva la sută. Acum n-am cum să fac 90%, cred că fac 80 ceva la sută. Mai băgăm una. Nu mai băgăm noi o mașină. Auzi, lupi. Mama lui. E cam greu de luat aici. Am întict brațul ăsta, l-am făcut acordeon. Eu nu vreau să mă gândesc când mi-ar fi luat cu excavatorul celălalt. Mă refer la mare, nu la mică. La mic, cred că... E că stăteam mult și bine. O mașină trebuia să pună oamenii ăștia mai mari. Dacă tot au făcut ei DLC-uri și ne punem o mașină mai mare, chiar merge. Bun. Ia să vedem. Hai să lăsăm aici jos. Și să oprim nebunia asta de utilaj. Sigur, cu asta trebuie să ne ajungă, n-are. Opa, stai să opri și luminile. Că nu ne mai trebuie. Sau un reloader mai mare. Chiar unul de la cu cupă în față, cum zice Robert. Că poți să pui direct în shaker și în astea. La cantitate mult mai mare. Că s-a băgat, mă, tata, aici. Că crește, dar mai greu. Ei, hi. Până spală ăsta mai durează. M-am marit dacă a spălat mai repede. Dacă a spălat și el mai repede. Vreau să spăl o tură de aur înainte de 12 noaptea joc. Să avem ceva aur acolo să ne mai ia banii. Tăcim aici. E o bucată de asta de lemn. 93. 94. Greu merge. Cred că la Tier 4 merge un pic mai repede.
Bun. Să fiu pe fadă să-l opresc pe nebun. 29. Hai da. Băgăm pe asta. Și de aici le punem pe astea 3. Mă puse eu luminile alea acolo, dar mie tot nu luminează aici unde vreau. Dar de ce te învârți, mama ta? Așa. Așa, tată. Bagaci. Ia, uite-o. Bun. Oare cât îmi scoate de aici? Îmi scoate și noi acum 1 kg și ceva sau? Tot cu 800 merge. Cu lopățica. Era frumos să meargă și cu lopata aici, gen, să bage lopata direct. Ei doar o dată. Așa. 4. Acum îl ducem și pe astea. Da, mai vino coace, mă, covorașule. Hai că l-am pus pe ăsta, dacă e. Atunci cu ăsta... Și ăsta al 6. Bun, hai cu golingălețile. Dani, tată, ce-ai pățit, tată? E Dani 2 acum, nu mai e Dani 1? Ai nebunit. Păi de ce, mă, tată, ce-ai pățit? Ce-ai pățit tu? Nu știi. Da? Dialogul se face pe 2 cuvinte, a? Așa.
Ce mai trebuie? Mai trebuie astea. Opa. Ia scot mai mult de 1 kg din astea, rata asta. În locul ăsta la alt. Nu. Bună chestie. Hai, da mă, vino cu domnul Covorașul. În 1743, mamă, să vedem dacă scoate că zice Dani. Dani, tată, dacă scoatem 1743. Așa. Îți fac eu cadou jocul ăsta numai. Dacă tu chiar ești mama Omida și nimerești fix 1743. Cu tot cu DLC-uri. Acum să vedem cât de mama Omida ești. Da, că s-a umplut și asta. Mama lor de găleți, mă, s-au umplut toate. Așa. E bine că avem 0, că așa putem să vedem. Bine, că oricum vedeam. Dacă puneam la rând. Cât scoatem. Fac asta. Fac pe asta. Și pe asta. Bun, cu asta am rezolvat. Asta am golit complet. Și acum luăm gălețile astea șmecherii. Le băgăm aici. Dacă mai era și în asta 1%. 1779. Na, și cu tine acum. Bun. Bag o pas. De fapt, asta e, toate că pot să bag și aici. Aici 2. Poate vă răzgândiți până la urmă. Că parcă nu se face așa mult. Adevăr, terenul a fost mai bun, dar nu cred că a fost atât de bun. Mai sunt șanse, nu zic nu. Da, vedem. Poate să fie o găleată de aia șmecheră. Mult odată. Am 2 găleți și n-am făcut nici măcar 1000. E cam sărăcii. Pe haur. $700 l-am făcut. Acum mai trebuie 1000. Așa, că a făcut 1000.
1000 și vedem cât mai face în 50 ăla. Cum e mai bine am trecut decât făceam noi făceam până acum cam 800, nu ce am văzut în anumite zone. Da. Chestia e că băieții n-au fost pe aproape. Ca dacă era pe undeva pe aproape. Atașa curent singură? Nu te să-i dă așa. Era... Care erai, mă, tu? Asta le lăsăm să bage aici. Cât bagă. Bun, oricum e bine, e ok-uț. Gen, reușesc să spăl. Bine, dacă spăl un teren mai bun, așa, cu pământ mai bun, reușesc undeva să fac cam 5 kg pe o zi. Asta fără mare parte nuggets-uri, că dacă mai se numește cât un nugget, poate fac mai mult. Dar rest cam pe acolo mă învârt. E așa că nu e chiar rău, nici extraordinar de bine, dar nici rău nu e. Bun. Păi eu zic că rămânem aici, tată, cu live-ul. E peste 1 kg, deci suntem pe aproape. Mă, tată, lasă-mă în pace, pe trebuia să treci de 1 kg jumate ca să zici că sunteți voi pe aproape. Eu zic că rămânem aici cu acest live și vom mai continua de aici ori pe episoade, ori pe un alt live. În orice caz, vedeți că o să mai fie un live pe la ora 20, adică pe la 8, cu Eurotrack, pentru cine e interesat. Până data viitoare, dacă v-a plăcut și mai vrei să fac episoade și live-uri cu Gold Mining Simulator, nu uitați să apăsați butonașul de like, vă abonați la canal, în descriere găsiți link-ul către grupul de Discord și către canalul Loren, iar noi o să ne auzim la următorul episod live. Pa, pa!